Hai că e fun. Secunde. Cu chef, da? Știre Joblandia, dubla 6, varianta lungă. Vrei să țin așa? Nu, că jos mă uit în jos, ai nebunit? Da. Ce dracu! Fac așa, vrei să mă uit la pantofii tăi? Eu sunt gata. Andreea, ce este Joblandia și cum a apărut? Joblandia a fost creată de la zero într-un incubator de strategie împreună cu membrii bordului HR Club. Pentru prima dată în România am creat o platformă online de matching între licee și acele companii care își doresc să primească tineri în practică în săptămâna altfel. Concret, despre ce este vorba? Companiile își exprimă opțiunea de a primi liceeni în anumite zile de practică. I fucking lost it. Iau de la concret. Da. Despre ce este vorba concret? Companiile au posibilitatea să-și aleagă un calendar în care pot primi tineri în practică. Liceele își aleg mixul optim de concret. Vezi că aici mă pierd. Sunt invitate să înscrie în platformă, pe platformă și să-și afiseze un calendar de zile disponibile. Dar, iată, nu trebuie să zici neapărat așa. Deci, Sunt invitate, stai că mă intru în